Salut, eu sunt Bogdan și bine v-am găsit la seria noastră de Minecraft. Dă mai încet. Astăzi vreau să construiesc o insulă în aer. Hai toată. Așa. Mergem ca părătii. Ne trebuie mult dirt. Foarte mult dirt. Nu chiar așa de mult, dar ne trebuie. Cine mai trebuia? Cobblestone. Cobblestone. Așa 2 stecuri de dirt. Cobblestone încă nu am. Și cred că știți sau nu știți că am încă merge ăsta. What the fuck? Am luat multe chestii, am găsit un revive. Și da. Ce mă duc? O să pun undeva să iau cobblestone. Vreau cobblestone. Am uitat de unde iau și o cobblestone. Ce de aici jos? Trebuie să ne luăm niște cobblestone. Dar spar normal. Să luăm niște cobblestone ca să facem insula aia. Și luăm prostia asta cobblestone. Mi cam lene să minez cobblestone, dar trebuie. Pentru că vreau să fac o insulă în aer. Nu cred că o să o terminăm în acest episod minunat, dar sperăm că o să terminăm spawnerul nostru. Pot să minez aici. Nu vreau să vorbesc pentru că nu prea am chef să filmez, dar am chef să mă joc și trebuie să filmez pentru că nu trebuie să postez. Că trebuie să postez, că nu am ce să fac, trebuie. Și prea am chef așa să filmez, să vorbesc, dar trebuie. Și nu vreau să vorbesc, dar haideți să continuăm. Am că ne ajunge. Așa. Păi, mergem până la aici. Lăsăm asta prostia asta așa. Mai luăm dirt pentru că ne trebuie. Am zis că ne trebuie foarte mult dirt. Și cobblestone-ul nu cred că mi-ajunge. Unde să fac insula aia? Pe aici pe undeva să o fac în aer. Păi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
40 de blocuri, oameni buni. Aici. Vedeți? Facem edifica noastră. Edifica noastră insulică. Controlez cam greu pentru că telefon normal. Dați așa. Așa. Mai lățim. Facem din ce în ce mai mare. Nu prea mă descurc pe telefon. Așa. Așa. M-aș plictisit. Nu cred că ne ajunge cobblestone-ul. Da, ne descurcăm noi că suntem băieți. Suntem băieți cei. Și ne descurcăm. Mai am 12 cobblestone. Am că ne ajunge. Nu ne ajunge. De navie mă arunc eu. Hai că la fix am căzut. Cum mai bine urcăm înapoi. E destul de bine. Spargem dirt-ul și chestiile astea. Mai repede. Prea mă descurc așa bine pe telefon. Întoarce. Și stați un pic. Să mă pun și un pat mai bine. Stric ecranul ăsta un pic. Și mergem acum să luăm. Haideți mă, ziceți voi ce să luăm. Haideți mă că mă enervați. Ce să luăm? Prostia asta aici, care mă enervează sus. Cobblestone, mă, nebunilor. Mă, nene, mă, ce-i văd cu mă, nene, mă? Așa. Zic. Așa. Nu știu de ce zic așa, dar lăsați. Nu băgați de seamă. Și nu prea mai văd acum. Când se spargă pickaxe-ul ăsta, atunci mă opresc. Pentru că n-am ce să mai sparg după. Ce-am dat? De ce am dat de fapt? What the fuck? What the fuck? Căcat. Nu mai mergem aici pentru că mi-e lene.
Să stupăm cu dirt. Și cât am luat? Un stick și 4. Unde? Hai, vreau să ies. Haideți să mergem sus. Trebuia o găleată cu apă. Găleată cu apă trebuia. Găleată am, dar apă am și de aia. Nu o să iau. O să mă duc să iau. Iar trebuie să urc. O să urc cu game-ul și gata. Că mă enervează. Nu. Asta ce-am făcut am picat ca un bou. Itemele. Și ai cam tot. Da, v-am spus, mă, o să iau găleată acum. Și o să mă sui acolo sus cu game mode, pentru că mă enervează. Și pe aici. La tapă. Facem așa. Știu că o trișez, dar mă enervează. Facem și postiețul de pe aici. Găleata asta să o arunc. S-a și răcit. Vai de capul meu. Hei, aveam o gură de dirt eu. Ce-am făcut? Deci...
N-am nimic în plus, nu? Nu, n-am nimic. Așa, de cu asta. Mai am dirt, nu mai am. Bag așa o stradă dirt și mi-ajunge. Deci nu prea vorbesc. Mă enervează. Deci eu o să fac aici random. Noi încheiem aici acest episod. Și nu uita de like. Noi ne vedem data viitoare. Pa!